să vă arăt cum fac o curățare la filtrul de particule din mers. Am nevoie doar de telefon și acest OBD V-Linker, care îl găsiți pe internet, e în jur de 200 de lei, dar se împacă cel mai bine cu BMW-urile, adică merge foarte, foarte bine. Știu că trebuie să-l introduc în poziția asta, de-aia zic o să fac din mers treaba asta. Deci am băgat OBD-ul, avem portul acolo undeva în stânga jos. Acum trebuie să intru în aplicația BimmerLink. Dau Connect, V-Linker Bluetooth și o să vorbim pe parcurs să vedeți ce aveți nevoie, adică să fie totul în regulă, să facă regenerarea cum trebuie. Bun, dau la DPF până mi-apar aici valorile, vedeți? Am scot mas, a fost făcut, aoleu, și a făcut acum 2 km. Oricum, ca să facem video ăsta, vă arăt cum fac din nou din mers. Deci abia și-a făcut regenerarea. Mai dau încă una, că nu strică cu nimic. Îi dau, deci trebuie să avem, în primul rând, să avem peste 70 la oră. De-aia o să o țin cu a treia, 70 la oră, peste 2500 de turații. Și știu că am un drum lung, aici de 15 km, cam așa. Îi dau request și request. Am peste 70 la oră. Și o să se schimbe aici sus, o să-mi apară yes, vedeți? Acum a început regenerarea. Deci cu telefonul nu mai am treabă, doar pot să mă uit dacă vreau să știu dacă a terminat sau nu. Aici o să apară sus no și jos, vedeți, i-a dat aici 7377 de kilometri. Practic a păcălit datele filtrului de particule să creadă că are nevoie forțat. Deci noi acum facem o regenerare forțată la filtrul de particule. Bun, și acum să vorbim de mașină. Deci filtrul de particule are original, încă merge foarte bine, adică nu s-a înfundat, nu sunt probleme, dar fac treaba asta odată la o lună, două, când mai ies din oraș, fac treaba asta ca să fiu sigur că filtrul de particule mereu este curat. Și după 18 ani, deci mașina este 2006, e BMW E60 NFL, deci mașina după 18 ani încă are filtrul de particule original și încă funcționează cum trebuie. Asta ca să evităm problema anulării filtrului. Trebuie să avem așa, să avem minim un sfert la rezervor. Deci motorina să fie peste un sfert, jumate, 3 sferturi, full-ul, cum vreți voi, dar să nu fie spre roșu. Mai ales să nu fie cu becul aprins, că nu va porni regenerarea. Asta e unul la mână. A doua la mână este trebuie să avem peste 70 de km la oră. Că avem 70, 80, 90. Dacă eram pe autostradă, acum mergeam cu 130, 140, nu era problemă. Dar să avem peste 70 de km la oră. Astea sunt cele mai importante puncte. Și al treilea ar fi să fie motorul încins, adică să fie motorul la 90 de grade. Noi acum avem 88, în jur de 90 de grade, ca să aibă temperatura optimă să-și facă regenerarea. Astea ar fi principalele aspecte. Și să aveți un drum de măcar un sfert de oră să mergeți așa cu mașina drept înainte. Deci eu aici am o porțiune de 15 km, cam așa ar trebui să fac. Deci într-un sfert de oră să-și facă regenerarea. Deci suntem în timpul regenerării, cu telefonul practic nu mai avem treabă. Noi putem să mergem liniștiți în jur de 2500, chiar 3000 de turații, cum vreți voi să mergeți, dar să mergeți peste 70 la oră. Deci acum sunt cu a treia. Dacă aveți cutie automată, îi dați pe manual și dați o treaptă inferioară, ceva ca să stea peste 2500 de turații. La manual e mai ușor, o țin cu a treia, vedeți, peste 70 la oră. Și mergem drept înainte, nu se întâmplă absolut nimic. Am observat că când își termină regenerarea, se simte puțin la mașină așa un zvâc, adică să schimbă puțin sunetul motorului. Adică chiar lucrează treaba asta. Și programul ăsta BimmerLink, că mulți mă întreabă pe internet cum îl iau, cum se procedează. Deci OBD-ul v-am spus, îl găsiți pe internet, ăsta este V-Linker, BM, adică prin Bluetooth, și este în jur de 200 de lei. O să vă las și un link în descriere, eu l-am luat de pe EMAG. Și aplicația BimmerLink o găsiți în magazin Play. Este o aplicație oficială în magazin Play, se cumpără, este tot în jur de 200 de lei aplicația, dar pe ea putem să facem mai multe, nu numai regenerarea asta la filtru de particule. Putem să verificăm erori, putem să ștergem erori, nu putem în schimb să vedem valorile injectoarelor. Că am mai primit întrebări de injectoare, deci am văzut că injectoarele nu. Dar putem să monitorizăm anumite
funcții la mașină, să vedem cum stă temperatura. Iar cu aplicația asta am găsit la termostate, am găsit problema când nu urcau la 90 de grade. Deci am rezolvat o problemă. O dată am văzut că avea o bujie arsă, am știut să schimb bujiile, deci cu aplicația asta mi-am făcut treaba 2 ani de zile și merge foarte, foarte bine. Ce am mai auzit din discuții pe internet și din ce am mai vorbit pe Instagram cu băieți cu BMW-uri, cu E60-uri, cu E90-uri, aplicația face puține probleme la iPhone, la iOS. La Android merge foarte bine. Deci mașina asta este 2006 și am testat-o și pe 2005, pe 2004. Cam la toate BMW-urile, Beamer Link, merge 2004 Plus. Deci dacă aveți 2004 Plus, merge fără probleme pe Android. În schimb, la iPhone, trebuie să intrați pe site la el la suport și să vedeți cam ce mașini suportă. Dar dacă merge pe ăsta non-facelift din 2006, automat 2007, 2008, 2009, 2010, cam la toate BMW-urile merge fără probleme. Deci pe mine unul m-a ajutat foarte mult aplicația. Și dacă tot aveți OBD-ul, mai este o aplicație Beamer Code în care puteți să faceți diverse codări. Am pus pe canalul meu o grămadă de codări la oglinzi, am pus să apară viteza în bord acolo, să apară cât am la oră, din astea mărunte, deci nu codări foarte puternice să codați navigații sau altceva. Ea poate, dar trebuie în modul manual, să căutați să băgați voi codurile manual. Dar codările astea ușoare se fac foarte ușor. Deci cu oglinzile, cu centura, să scot sunetul la centură și tot așa. Deci încă suntem în regenerare. Încă apare aici 7383 de kilometri. Și merg cu a treia ca să merg cât mai mult timp turat cu mașina. Puteam să merg acum cu a 5-a cu 100 la oră, dar ajungeam prea repede în localitate și nu rezolvam nimic. Și așa nu este distanța foarte, foarte mare. Eu aici sunt între Tuzla și 23 august și o să intru și prin 23 august până o să-mi dispară mie aici acest yes. Deci să nu mai facă regenerarea. Da, prieteni, și în schimb, nu prea, dacă ați observat, postez un videoclip la o săptămână, două, așa ce mai găsesc de postat, dar mașina nu are absolut nicio problemă, adică n-am mai avut teme de făcut videoclipuri pentru YouTube. Ceea ce e un lucru foarte bun. Deci nu sunt probleme, chiar dacă mașina are 18 ani. 2006, noi suntem în 2024. Deci în 2026 o să facă mașina 20 de ani. Și la 20 de ani merge impecabil. Aici am coborât puțin turațiile, o să bag a doua. Asta este rău când suntem în localitate sau undeva, că trebuie să încetinim. Dar aici o să o țin cu a treia, să mă duc înapoi la 70 la oră. Nu am unde să mă duc. Dacă eram pe autostradă, nu era problemă. Doar aici, Mangalia Constanța, aici am porțiunea asta unde pot să-i fac și o regenerare. Dar nu mai are mult și o să fie gata regenerarea. Oricum și-a făcut treaba, practic. Deci ea s-a curățat, acum își respectă intervalul ei care l-are de timp. Am văzut că între 15 minute și 20 de minute își face regenerarea. Deci să aveți un drum cât mai drept, 15 minute măcar. Și teoretic am văzut la foarte multe persoane, cei care merg turat cu mașina, deci dacă mergeți peste 2000 de turații, nici nu mai e problemă, nu mai se pune discuția, cred că nici de program nu mai aveți nevoie. Dacă voi mergeți tare, când își face regenerarea și o face foarte bine, și am văzut că n-au probleme. Deci știu băieți care merg foarte accelerat cu mașina, adică peste 2500 de turații tot timpul o țin și n-au avut nicio treabă cu filtrul de particule, fără să facă ei manual regenerarea asta. Ideea e să o călcați și să n-aveți erori pe motor. Sper să nu facă stânga-dreapta, oricum mai are puțin și e gata. Motorul se aude foarte bine. Cred că sunt la a treia revizie cu uleiul Ravenol 5W30 VMP. Deci uleiul văd că s-a comportat foarte bine și uleiul. Foarte important pentru filtrul de particule, pentru turbină, este uleiul. De-aia, indiferent ce ulei folosiți, deci nu vă recomand neapărat să luați Ravenol sau Castro sau BMW, dar să-l schimbați până în 10.000 de kilometri, chiar și la 10.000. Orice ulei puneți, dacă îl schimbați până în 10.000, nu aveți probleme cu mașina. Încă apare yes. Am aproape 3.000 de turații, deci sunt foarte bine. Acum își face foarte bine regenerarea.
De-aia este bine pe autostradă, la viteză foarte mare, că avem și răcirea. Deci noi mergând cu viteză, se răcește foarte bine motorul. Dar oricum acum am 87 de grade. Aici e poliție, eu am peste 70 la oră, limita era 50. Dar se pare că are treabă cu un Mercedes ăsta. E polițistul care mi-a luat mie permisul. Da. 3000 de turații. Dintr-un moment în altul acum ar trebui să dispară aici iesul ăsta de sus. Și în momentul ăla o să știu că și-a făcut regenerarea. S-a închis practic regenerarea. Dar acum trebuie să o țin turată, așa e indicat. V-am spus că simt și la mașină, și cu telefon dacă îl opresc. Acum simt la mașină când e gata. Trebuie să încetinim ea mai aici în sens. Poți să mergi cu a patra, că acum gata, mai am puțin și e aproape gata. Dar tot la fel, vedeți, o țin în jur de 2500 de turații să elimine ce e în filtrul de particule. Au trecut abia 12 minute, deci n-am mult timp. Oricum, până la Mangalia se face regenerarea. Merg cu a patra, eu zic să o țin cu a patra, să nu merg nici prea încet. Oricum, teoretic, eu aici, Mangalia Constanța, dacă ar fi să merg cum trebuie, dacă țin la mașină și la filtruri de particule, eu din a patra ar trebui să nu o scot, pentru că, vedeți, cu a patra deja am 100 la oră. Cam asta e viteza care îi place mașinii, turată, ca să... Opa, gata. Deci eu vorbeam acolo, a apărut nou, deci în mai puțin de 15 minute și-a făcut regenerarea. Acum pot să merg mai tare, mai încet, nu e nicio problemă, adică nu... Dar indicat e să o ținem turată. Și acum o să apară aici iar din nou 0, adică apare 1 km de când și-a făcut regenerarea. Și avem scot mas 0,88. Deci motorul e foarte curat. Dacă merge așa în continuare turat la 2500-3000 de turații, mașina merge foarte, foarte bine și nu avem probleme deloc cu un BMW din ăsta E60, chiar dacă este vechi. Prietena asta am vrut să vă arăt, nu vă mai rețin, cum am făcut o regenerare așa din mers. Acum pot să dau înapoi aici, dau disconnect și am închis aplicația. De obicei când verific erori sau ceva, opresc mașina și le verific liniștit cu motorul oprit, doar cu contactul pus. Acum pot scoți OBD-ul. Deci de 2 ani de zile îmi fac treaba cu acest micuț OBD foarte frumos. Și mulțumesc de vizionare, ne vedem la următorul video. V-am lăsat!